primul nostru tutorial de pe canal. Astăzi vă voi arăta cum să filmați cu Mobizen. Întâi trebuie să-l instalați de pe Magazine Play, Google Play, ce aveți dumneavoastră. Haideți să vă arăt. Până să încarcă. Bun, deci acest scriați Mobizen și aici Screen Recorder Mobizen. Mie nu este compatibil, dar l-am luat de pe Aptoid. Mobizen este și pentru Samsung, dar este foarte bun pentru Samsung, dar și așa, fără compatibilitate. Bun, eu vă recomand. Așa. Intrați pe Mobizen. Această aplicație nu are nevoie de root, are nevoie doar de conexiune la internet. Nu puteți filma dacă nu aveți Wi-Fi-ul deschis. O să vă dau o aplicație să instalați sau ceva pentru Android. Da. Și puteți să faceți verificarea, dar eu nu am făcut-o. Nu avea rost. Nu e ceva cu trial sau... Da. După aia... Scuzați-mă. După aia veți da la Record Screen și o să vă apară acest meniu. Și aici o să dați ca să filmați, ca să începeți. Acum dacă eu dau acolo să închei filmarea. Aici ca să dați pauză și aici ca să faceți o captură de ecran. Și acolo ca să închideți normal. Bun. Cam nu știu ce să vă mai spun. Cam atât a fost tutorialul. Ne vedem data viitoare. Pa, pa!